Bună! Am revenit cu un nou videoclip despre Academie. Ok, știu că nu o să mă arăt din primul portofoliu, dar măcar încerc. Nimic. Nu vreau să fac nimic, așa că nu vreau conci. Adică iarăși. Îmi pare rău pentru voi, bănuți. La revedere. Și da, dar bănuți mov. Cumpără, creează, ce mai ieftin este asta? Deci, facem o din asta. Să luăm prețul. Asta. Ștergem. Asta e din videoclipul nostru, deci nu vreau să le șterg. Asta. Cumpără. Fac mai multe modele și le servesc la urmă. Adică nu fac modele, că pun modelele care le-am avut. Nu, ok. Acum cumpărăm 2, deci 3 și mai unul, cred. Nu sunt sigură. Da, hai nimic, nu uităm. Da. Cred că până zice tot așa o să avem. Da. Nu mai pot. Sunt și un pic răcită și răgușită. De obicei fac așa. Le iau toate pe mine, oricâte ar fi. Dau masa pe afară. Ok, deci camera. Ne pozăm. Mai. V-am zis eu că până nu mă fac de rușine. Nici eu nu știu de câte ori să o fac. M-am plictisit deja. Deja? Vai. Nu! Vai! Ce-am făcut? Doar 33. Că pare încă 70. Nu să termin proiectul acesta nici într-un an. Și nu mă sidesc. Mai înțelegeam și eu când aveam 50, dar 100, cred că acum termin Academie după ce... Elev de top. Da. Dacă aș putea să mă futez. Vă place de mici. Vreau să-mi vedeți evoluția. Aceleași poze. Haine. Cameră. Poza cu mine și cu o fată de aici. Celebritatea. Eu și o fată. Colega mea de bancă. Cu colega mea de bancă. Tot la fel, camera mea. Wow, ce poză artistică, nu? Haine. Eu. Și o fată unui beat. O fată.
Colega mea și fată. Eu. Am vândut peruca, îmi pare rău. Eu. Deci, eu sunt... Deci, nu sunt aici. Ham. Ba da, astăzi eu. Deci... Ce fată? Gata, aici sunt eu. Aici nu sunt eu. Aici sunt eu. Haine. Eu, mai de mult. Aoleu. Vai, de face ce-aș da seama și atâtea. Deci... Mor. Am nevoie de ajutor de la cele mai bune prietene, vai. În fine, nici chiar așa, deci... Ce mă te-a dat? Da. Pisicuță, pis, te-am vizit aseară în vis. Te-am văzut aseară în vis, te-am vizit aseară în vis. Ok, ce să mai facem oare? Ce să mai facem oare? Vă place ce semn? Știu că vă place. E și degetul meu, dacă nu știați. Și aici o inimă, care nu mai e inima de mult. Deci eu acum am văzut uși panda. Da. Lo panda. Nu știu ce tot îmi scrie. Vai. Chica. Chic. Ce scrie? Bine. Filmez. Deci clipul de 10 minute. Știi cum voi face clipul de 10 minute? Deci de asta sunt atât de scump, că și clipesc, am ce zice. P pentru PT vlog, da. Ce m-am scris? Chic. Ce? Trecere Naomi. Așa tot să fie și prietena mea online. Da, în spate. Cam așa arată. YouTube. YouTube. Blogul meu, canalul meu. 40 de vizionare și un abonat. Ce translator? Ce? Translator. Ce-am dorit eu întotdeauna să-mi iau acum? Să-mi ziceți mie. Această lumină. Iana. Nici eu nu mai știu ce să fac până încă un minut. Peste un minut facem așa tic-tac, tic-tac. Vine cu Zaru și cu bucurie. Zaru bucuros de oaspete. Nu știm. Nu suntem. Bună ziua! Nu, cum era? Da, ia că vin cu daruri proaspete, bucuroși de oaspete. Bucuroși! Strigă glasul de copii.
Moșule, de unde vii? Ia că vin din Monstră Moș, încărcat cu jucării. M-a apucat și pe mine să zic asta. Deci, cam asta a fost tot videoclipul. Da. Și să vedeți albumul. Ok. Nu-l citesc, stați liniștiți. GG și doar G. Molly Puffy. Oh, eu aici. Făcută cam star. Eu cu un băiat. Eu cu sora mea. Care a fost sora mea? Cum anume e sora mea? Eu. Ce cool. Eu. Nu eu. Te iubesc, nu-i treaba ta. Deci, eu pe aici nu mai am nimic. Deci, eu nu mai am nimic efectiv. Mai dau multe pagini. Deja mă plictisesc. Deja am trecut 2 minute. Îmi pare rău că s-a sfârșit atât de repede. O să mai fac filmulețe în care mai vorbesc cu voi. Până atunci, vă zic în videoclipul următor că vreau să fiți în suspans. Pup!